Salutare toată lumea, numele meu este Cristi. Am revenit cu un episod de Nulls Brawl. Ia uitați. Pentru că am vrut să facem și un episod, am să facem un episod și cu Nulls Brawl. Pentru că am văzut că se joacă lume multă. Și astăzi o să ne jucăm cu Leon. De să-l pușăm, să facem prea cu trofee pe el. Așa. Și da, haideți să-i dăm cu primul meci. Ok, am revenit cu primul meci. Hai să vedem. Și joc solo pentru că n-am echipă, că dați seama că aș fi jucat în 3 vs 3. N-am lume care să joace. Prieteni. Mamă, cum a reușit? Bă, what? Serios? Poți să faci asta? Hai să lăsăm pe numai că nu facem. Și uitați, băieți, nu uitați, băieți, să dați acolo un like. Un like și un subscribe dacă doriți, nu este obligatoriu. Și da. Hai să vedem. Cred că o să dau jocul pe mod. Așa. Să nu ne mai deranjeze cu ceva sau... Hai să vedem pe mai tare. Totuși. Bun. Vă rog frumos să mă scuzați că n-am mai fost pe YouTube, dar n-am. Am văzut că nu mai e susținere și am zis că nu mai are rost. Bă, am uitat că din chestia aia cu 1000 HP nu durează așa mult. Ok. What? Revenim cu următorul meci. Bun, revenim cu următorul meci. Mamă, deja am filmat 2 minute, bă. What? Nu a trecut timpul așa repede. Doamne, dar prostia pe care o fac e că nu iau power up-uri la început de meci. Da, pierde așa repede. Ia stai acolo să-l pun pe moarte să. Bă, da. Sunt 0 IQ, mă. Ok, revenim cu următorul meci. Ok, revenim cu următorul meci, să vedem ce putem face. Hai să facem acolo, băieți, 5 like-uri dacă vreți. 5 like-uri. Dați acolo like. Să facem 5 like-uri, ok? Să-mi spuneți în comentarii ce vreți să fac, adică ce vreți să postez, pentru că nu prea mai am idei. Da? Poate vreți să facem, uite, hai să facem mituri. Mythbusters, cum face Matey ăla. Cum să fraierești o bel. Leon. Aș fi dus pe power up-ul ăla, dar să nu mor. Naiba. Hei! Bă, era o bel acolo, nu să cred. Bă, da. Naibii ce trage. Da, așa că până în față. Hai, bă, te duci. Erai tu să fii mai de furistică. Furistică, de fapt, e clonă, mă. Ce nu scrie așa? Bă, cât noroc a avut pișatul ăsta. Mă scuzați că vorbesc așa ori. Revenim cu următorul meci. Bun, am revenit.
Leon, Leon. Bă, pizza cu good. Parcă era român, nu? Pizza good. Cred că ăsta sigur nu o să ne fenteze în sit ăsta. Cred că dau clona să văd dacă mă fentează. Bă! Bă, dar voi vedeți, băieți, câți oameni sunt fără suflet. Nu, revin cu următorul, nu ești, că n-am zis. Bun, băieți, am zis să bag cu Edgar, pentru că am foarte puțin și îl fac rang 35 aici. Dacă nu pot pe nu știu, vreau să filmam măcar aici. Rang 35 și rang 35. Bă, cred că o să-i sar în freza lui ăla. M-a fentat sclavă. Din nou mă scuzați că vorbesc așa, dar na. N-ai bă gadget cioara. Dacă are cioara gadget, m-am dus. Așa să stau. O să aștept puțin, așa. Ca să mă joc cu zona inițial. Grijă mare, bro. Sunt 6 brawleri rămași. Da, mă, timp. Hai să facem timp. Hai să ne învârtim să ne răsucim. Nu cred că are, mă, gadget asta. Nu cred. Sunt un fel. Fel nu. Cred că știu cum să procetez. Procetez. E grele româna. Bă, da, uite ce ajută autoimul, bă. Uite, stai așa un pic și înainte să bă, naibii, a spamat superul, bă, n-ai văzut așa ceva. Doamne, a spamat superul Shelly aia, bă, băiatule. Bun, hai să mai dăm cu ultimul meci, sper să-l facem și pe ăsta, rank 35. Bun, am revenit cu meciul, nu știu al câtelea, mă rog, al 7-lea, al 8-lea, nu știu care. Trebuie curaj, bețeaj lampa. Bă, aici străguție acum. Am murit și eu. Bă, voi vedeți cât m-a scăzut? Voi vedeți cât m-a scăzut? Voi vedeți? Băi, efectiv, uite cât m-a scăzut. Număr bani, că am murit. Număr bani. Cumpăr bani, că am murit. Da. Da, mă, băieți, cam atât a fost cu episodul ăsta. Nu uitați să dați și voi acolo un like. Că nu vreau să-l prelungesc chiar așa de mult. Deci, da, ne vedem data viitoare. Ceau!